Bună, frați și surori, frații și surorile mele. Am venit cu un video pentru voi, în numele Domnului Iisus Hristos, și să vă vestesc cu această ocazie ceva din Sfânta Evanghelie. Din Evanghelia după Luca, dacă dați la capitolul 9, versetul 57 până la versetul 62. Mulți dintre voi nu cunosc această Evanghelie, aceste Evanghelii, că-s 4 Evanghelii: Matei, Marcu, Luca și Ioan. Nu sunt opere literare. Evanghelia este traducere din limba greacă Evangelion. În limba greacă se numea Evangelion, Evanghelia, și ceea ce înseamnă vestea cea bună. Adică vestea cea bună, venirea Domnului Iisus Hristos pe pământ, care aduce vestea cea bună, mântuirea lumii prin El. Adică toți prin credință ne putem mântui prin El, pentru că El a venit pe pământ să moară pentru noi, ca să putem fi iertați de păcatele noastre prin credință. Deci prin moarte El vestește viața. Urmându-L pe El putem primi viața veșnică. Și ce să zic, fraților și surorilor, haideți la viață. Haideți toți la viață. Și acum, în acest video nu vreau să-l țin foarte lung, pentru că poate unii au multe treburi de făcut, îngrijorări, n-au timp. Dar de fapt, poate de multe ori avem prea mult timp și nu știm cum să-l folosim pentru ceva care nu ne-ar ajuta cu nimic. De fapt, îl folosim pentru ceva care nu ne ajută cu nimic, doar ca să-l umplem timpul ăla care îl avem și zicem că nu avem timp. De multe ori e așa, pentru mine e ca ne creăm singur o iluzie. Chestia asta cu timp, că nu avem timp, n-am timp, zicând asta toată ziua, văzându-i pătăți în fiecare zi cum aleargă încoace încolo, n-am timp, mă grăbesc, n-am timp că mă duc acolo, pe mai am de rezolvat încă nu știu câte probleme, că suntem în secolul vitezei, fraților și surorilor, și asta ne ocupă tot timpul. Tot timpul suntem în viteză. Degeaba rezolvăm nu știu câte lucruri într-o zi, că în secolul vitezei le avem și la buton. Noi tot n-avem timp. Când singuri ne setăm, rezolvând atâtea lucruri, făcând atâtea lucruri, nu ne mai gândim la ce e esențial, la ce e important. Să stăm liniștiți, să stăm de povești cu familia, să mai luăm contact cu oamenii, să-i mai întrebăm cum să simt, ce mai fac, cu ce îi putem ajuta, să studiem Sfânta Scriptură, că e aici, în fața noastră, Cuvântul lui Dumnezeu. Adică Biblia, care pentru mulți o văd și zic că e o carte. Dar eu vă spun, cu mâna pe inimă, așa să mă ajute Dumnezeu, că această carte, mulți mă cunosc, mulți nu mă cunosc, dar o să ajungem și acolo și am să vă povestesc mărturiile mele din viața mea, cum, de când m-am născut până în momentul actual, ce s-a întâmplat, cum m-a ajutat Domnul Dumnezeu pe mine, Domnul Iisus Hristos, și cum am ajuns să aflu adevărul și multe alte lucruri bune care s-au întâmplat în viața mea și care chiar de curând au început să se întâmple, și în așa scurt timp de când m-am întors la Domnul Iisus Hristos și am aflat adevărul, în așa scurt timp, deci de atunci până acum, în câteva luni, mi s-a schimbat viața radical. Psihic, fizic, social,
ochii mi s-au deschis, văd, umblu, aud. Înainte, fraților, eram orb, nu vedeam, nu auzeam, dacă înțelegeți ce vreau să zic. Eu treceam pe lângă tătie și tătie treceau pe lângă mine. Și acum, ce vă îndemn eu pe voi, îi următorul. V-am spus, dați la Luca, capitolul 9, versetul 57 până la 62. Cum să urmăm pe Iisus? Pe când erau pe drum, un om i-a zis: Doamne, te voi urma oriunde vei merge. Iisus i-a răspuns: Vulpile au vizuini și păsările cerului au cuiburi, dar Fiul omului n-are unde-și odihni capul. Adică ce-o vrut să zică Domnul Iisus aici? Doamne, eu te urmez oriunde vei merge. Deci asta ce e scris aici e valabil și în zilele noastre, chiar dacă acolo s-a întâlnit chiar fizic cu El. Și acum noi ne întâlnim cu El în fiecare zi. Adică noi dacă vrem să-L urmăm pe Iisus, putem lua decizia chiar din momentul ăsta: vreau, Doamne, să te urmez. Și El ce zice? Vulpile au vizuini și păsările cerului au cuiburi, dar Fiul omului n-are unde-și odihni capul. Adică El îi păstă tot, e omniprezent. Și acum, prin simplu fapt că eu vă rostesc cuvintele Lui și vă transmit ce vrea El să aflați, în conformitate cu adevărul, și să vă readucă la viață, îl urmez, prin faptul ăsta îl urmez pe Domnul Iisus Hristos, Mântuitorul nostru, care, credeți-mă că de-aia au venit pe pământ, ca noi să putem fi salvați prin credința în El. Eu sunt una cu Tatăl și Tatăl este una cu mine, spune Domnul Iisus. Nimeni nu ajunge la Tatăl decât prin mine. Domnul Iisus, Dumnezeu, este chiar Tatăl întrupat pe pământ în chip de om, venit să se dea jertfă pentru noi, ca oricine va crede prin El să fie mântuit. Bun. Altuia i-a zis: vino după mine. I-a zis Domnul Iisus altuia. Doamne, i-a răspuns el, lasă-mă să mă duc întâi să îngrop pe tatăl meu. Dar Iisus i-a zis: lasă morții să-și îngroape morții și tu du-te de vestește împărăția lui Dumnezeu. Deci exact ce v-am spus mai devreme. Du-te, exact ce v-am spus mai devreme. Acum, de 5 secunde, 10 secunde. O venit altul, o zis: Doamne, eu te urmez. Dar lasă-mă să-mi îngrop tatăl mai întâi, că după aia te urmez. Și Iisus i-a zis: lasă morții să-și îngrope morții și tu du-te de vestește împărăția lui Dumnezeu. Bun, am mai repetat odată. Adică, El, venind aici, urmându-L pe El, noi câștigăm viața. Hai, urmează-mă, omule, și hai la viață. Lasă morții să-și îngroape morții. Adică și El era mort, pentru că nu-L urma. Urmându-L câștigăm viața. Dacă înțelegeți acum ce vrea să zică Domnul Iisus. Și pe pământ ni se deschid ochii, aflăm adevărul, auzim, vedem, se vor schimba foarte multe lucruri în viața noastră. Numai în bine și în bun. Plus că putem intra în împărăția cerurilor, unde acolo avem viață veșnică. Pentru că Domnul Iisus Hristos cum s-a ridicat la ceruri? Ca să vedeți cum o veni El prin moarte să vestească viața. Să arete ca dovadă a lumii. Pentru lume. Pentru întreaga planetă. El pentru toți a venit aici. A venit, a murit pentru noi, a înviat din morți, cea mai mare minune care s-a întâmplat și care a făcut-o El. A fost învierea sa, care e necontestabilă. Și s-a ridicat la ceruri, în trup.
Pentru că scrie și în Biblie aici, o să mai fac videouri și o să vă spun mult mai multe. Și voi puteți, eu vă zic, de unde vă citesc, capitolul, versetele, voi verificați, vă mai consultați cu alții, nicio problemă, puteți să-mi scrieți, să mai spuneți și mie, poate vorbesc câteodată prea puține sau prea multe sau poate vorbesc prost, că nu îs eu atot cunoscător. Tot timpul este ceva nou de aflat. Deci să ne înțelegem, eu nu mă consider cel mai deștept om sau că acum eu sunt om fără păcat. Nu, îs chiar și acum în momentul ăsta fac păcate, dar încep tot timpul să-L urmez și să mă duc pe calea cea dreaptă și să-mi cer iertare de la Domnul și să fac ce-i bine, voia Lui. Asta iară e un exemplu de urmare a Domnului Isus. Și aici vrea să zic, lasă morții să-și îngroape morții. Și du-te de vestește Evanghelia, ce v-am zis mai înainte. Prin simplu fapt că acum vă vestesc Evanghelia asta, îl urmez pe Domnul Isus Hristos. El are rugămintea asta la toți care îl urmează, să-i vestească Evanghelia în continuare, ca lumea să audă și cine crede și se va boteza, va fi mântuit. Tocmai de aia, să se salveze cât mai multe suflete. Pentru că Duhul lui cel Sfânt, de aia l-a lăsat pe pământ, când s-a ridicat la ceruri. O să vorbim și despre asta. Ca El să călăuzească lumea cei ce cred vor fi călăuziți de Duhul cel Sfânt. Și Duhul acela este aici ca să mântuie.